Auditul a fost solicitat în luna februarie, imediat după ce Cristian Stan a fost numit primar interimar. Pe atunci părea nerăbdător să scoată la iveală neregulile de la poliția locală a municipiului Târgoviște, însă și-a pierdut entuziasmul pe parcurs. Teoretic, raportul auditului este gata în 30 de zile. Cel care privește poliția locală Târgoviște este în desfășurare de 3 luni. Oare atâtea nereguli sunt în cadrul instituției încât să se prelungească acțiunea de control la peste 100 de zile? Auditul a fost început în momentul în care am venit la primărie. Ar trebui să se finalizeze în 2 săptămâni să avem rezultatele. Se pare că primarul interimar ocupă degeaba scaunul de dir șef al municipiului Târgoviște, dacă nu este luat în seamă de proprii angajați, care nu respectă ordinele primite, însă nu sunt nici sancționați în vreun fel. Există o situație pe care eu nu înțeleg. Am chemat auditorii, am avut o discuție cu ei, am spus să treacă peste orice probleme și să dea drumul la treabă, pentru că nu e normal ca de atâta timp ba să fie în concediu medical, ba să aibă nu știu ce probleme și așa mai departe. Te foarte mult. Cumva, e o problemă. Nu aș spune chestia asta, mai mult aș spune că e o problemă de comunicare între cele două persoane care se ocupă de activitatea de audit. Tot o problemă de comunicare este și între primarul interimar și reprezentanții auditorii, care sunt angajați ai primăriei Târgoviște, unii doar cu numele, nu și cu faptele. În ceea ce privește abuzurile șefului poliției locale, Gheorghe Dinu, din banii publice ai târgoviștenilor, primarul interimar spune că acesta va fi sancționat în funcție de propunerea Comisiei de Disciplină. Membrii comisiei care îl anchetează pe Gheorghe Dinu sunt jurist Mirabela Ioniță, șef Serviciu Public Comunitar de Evidență a Persoanelor, jurist Silvia Stanca, director executiv Direcția de Administrație Publică Locală, economist Maria Cristina Diaconu, membru desemnat de către Sindicatul Național al Funcționarilor Publici. Încă o dată se dovedește faptul că singurul șef al lui Gheorghe Dinu este el însuși. Însă întrebarea târgoviștenilor, prin vocea jurnaliștilor, este de ce Cristian Stan mai ocupă scaunul de primar interimar, dacă nu are autoritate nici asupra propriilor angajați.